Vă salut, dragi fete, de pe contul meu de Facebook, Cătălin Ioțene, și vă mulțumesc că vă aflați din nou alături de mine aici, live pe Facebook, în sufragerie, într-o nouă emisiune foarte frumoasă și foarte interesantă, ca de fiecare dată, așa cum v-am obișnuit, dragi prieteni. Astăzi vom vorbi din nou despre educație, dar și despre ce înseamnă francofonia, pentru că nu e așa, nous sommes un pays francofon, cum am învățat eu de când eram mic la franceză și am mai spus lucrul ăsta tot într-o emisiune în care am avut o invitată pe Loredana Pop, care îi mulțumesc foarte mult că a revenit aici în sufragerie. Loredana Pop, manager Liceul Voltaire din Craiova, un liceu care pune un foarte, foarte mare accent și este recunoscut, pot să spun, nu doar la nivel local sau național, ci și la nivel european, cu privire la lucrurile frumoase pe care le face în acest sens și în educația pe care o oferă, o educație de calitate pe care o oferă elevilor. Să rămână, bună ziua și bine ați revenit aici, bine ai revenit în sufragerie, Loredana. Bonjour, mă așteptam ca salutul să fie în franceză. Bonjour, madame profesor du français. Ne ridicăm și așa era. Pentru că vorbiți cu reprezentant al Liceului Voltaire. Și al doilea Bonjour. motiv, Bonjour. bine, motive sunt multe. Al doilea ar fi că luna martie este dedicată francofoniei. Luna francofoniei înseamnă că toți vorbitorii de limba franceză sau cei care îndrăgesc limba franceză sunt antrenați, participă la tot felul de activități care sunt dedicate sărbătoririi limbii franceze, și culturii franceze și francofone. Pentru că atunci când vorbim despre franceză, vorbim și despre francofonie. Franceza nu se vorbește doar în Franța. Știm cu toții acest lucru. Și în Olanda, și în Belgia. Sunt mai multe țări. Sunt mai multe țări francofone în Europa. Ce înseamnă o țară francofonă? Înseamnă o țară unde limba franceză este fie limbă oficială, fie limbă predată în școli, fie limbă de cultură. Sunt mai multe axe care permit acordarea denumirii de francofonă unei țări. Mie mi-a plăcut asta foarte mult, pentru că aici sunt deschidere și vreau să spun asta. Bonjour, madame le professeur du français, și era întrebarea, qu'est-ce que nous avons... Qu'est-ce que nous avons préparé pour aujourd'hui? Ce am avut de pregătit pentru așa? Atunci, j'ai oublié mon cahier à la maison. Eu asta ziceam. Leșea la manger. Da, leșea, da. Am uitat caietul, astea sunt replicile care le știu eu și le-am învățat de mic și asta era replica mea de obicei. Și eu oublié mon cahier à la maison. C'est mon chien qui l'a mangé. Asta cu cățel nu prea am folosit-o, că n-am avut câine. Nu contează. Okay. Cineva trebuie să fie de vină. Mai bine un animal decât o ființă umană să poarte vina, nu? Corect. Evit întotdeauna această întrebare. Tocmai pentru că trezește. Pentru că încercăm să pozitivăm aceste teme care devin așa o povară pentru copii. Încercăm să evităm tema pentru acasă, vorbim despre ce am lucrat, ce proiecte, ce am creat acasă, nu le devoir. Le devoir este... Le devoir e manger. Revin la ce spuneam despre francofonie. În lume sunt 2022, conform statisticilor, limba franceză era limbă vorbită, este în 2022, nu suntem în 2023, deci am zis bine, era, pentru că între timp au mai evoluat lucrurile, vorbită în 112 țări, de 321 de milioane de vorbitori, de locuitori ai diverselor țări, și dintre aceștia în jur de 255 folosesc limba franceză în mod curent. Deci este o cifră foarte importantă. E o limbă internațională, de asemenea. Da, face parte din primele 5 limbi, cele mai importante limbi în funcție de utilizarea lor în lume. Engleza, franceza, spaniolă, italiană și hindi. Ei, nu chiar așa, în lume vorbim, nu de Europa. Hindi și chineza. Chineza, spaniolă, engleza, franceza și hindi. Astea la nivel european sunt alea de la NSO, că băgăm și germana aici. Da. Dar
De altfel, s-a constatat o creștere a utilizării limbii franceze. Din 2019 încoace, numărul de vorbitori de limba franceză a crescut cu aproximativ 7%. 20 martie este o dată importantă pentru comunitatea francofonă, pentru că în data de 20 martie sărbătorim Ziua Internațională a Francofoniei în întreaga lume. De ce este important anul acesta, mai importantă luna martie al anului 2023? Este importantă ziua asta? Pentru că, da, este o să spunem lucrul ăsta după ce o să citesc, dacă nu e ca la televiziune cu publicitate. Aici, la emisiune, avem totuși țin puțin suspansul, deci o să aflăm de ce este foarte importantă pentru cei care ne priviți, dar nu înainte de a-i saluta pe Gabriela Aldea, Crina Maria Boboșa, Maria Chivăran, Cristina Georgian, Alexandra Stelea, Răzvi Darc, Bogdan Gabriel, Maria Beatrice, Isabela Pagarin, Lucia, Lucian, Balosache, Adriana, Ionela Naramzoiu, Dinu Ionela, Angelica, Radu Bucur Bărășoi, Rădița Rusu, Roxana Ristea, Marius Stamin, Florin Sebastian, George Popescu, Mădălina Pașol, Cristina Buzatu, Amanda Gârtoescu, Gabriela Irina Benchea, Romanic, Simona Stancu și le mulțumim pentru mesaje. Rădița Rusu ne spune felicitări, mulțumim, și Ionel Naramzoi, felicitări. Dacă am greșit Naramzoiu, dacă din greșeala în viteză am greșit vreun nume, îmi cer scuze. Golea Victor ne spune est la meilleur prof de français. Madame Popi est le meilleur professeur de français. Deci cea mai bună profesoară de franceză. Complimente care nevoie. Bogdan Gabriel spune așa: Liceul Voltaire, care este un loc de reduce, cu drag să învățăm. Mulțumim, madame, pentru tot efortul depus în direcția elevilor și în formarea acestora. Ai făcut o declarație. Are nevoie să spun asta? Era o glumă. Ok, păi nu. Este elevul meu, lucrez cu ei, am o grupă de clasa 11 și Victor se străduiește să învețe și el franceză pentru că vor susține examenul de curând, în luna mai, trebuie să scrie în aprilie. Baftă, apropo tuturor celor care sunteți în această situație, vă doresc multă baftă. Da, cred că alături de o profesoară, așa cum este Loredana, invitata mea de azi, Loredana Pop, e clar că o să aveți rezultate pe măsură, adică foarte bune. N-am nicio îndoială. O doamnă profesoară care este empatică, dar și fermă când este vorba despre a lucra. Asta e clar. Asta e clar. Nu putem să facem nimic dacă nu ne implicăm, dacă nu lucrăm. Nu? Liviu Ionescu ne spune: invitat de calitate, subiect de calitate. Mulțumim, Liviu, și felicitări și ție pentru ce faci și ești într-adevăr un salvator, pentru că Liviu Ionescu a fost în Turcia cu echipa aceea, cu acei câini în care a salvat foarte mulți oameni și vă felicităm pentru asta. Au fost și premiați de autorități și merită lucrul ăsta și îl salutăm cu drag. Sunt niște eroi, într-adevăr. Bravo vouă! Și îl aștept pe Liviu, ținem legătura să vedem când putem să mai avem și să facem o emisiune. Apreciez când văd persoane implicate în acțiuni pentru comunitate. Și a da o mână de ajutor. A da o mână de ajutor și a ajuta pe ceilalți, fără să se gândească la propria persoană. Această cultură umanistă o implementăm, uite ce termen tehnic, creăm o atmosferă umanistă de empatie la Liceul Voltaire. Frumos! Sabina Dincă ne spune felicitări. Și acum revenim la subiect. De ce e important anul 2023 și luna aceasta e mai importantă decât, să zicem, cele precedente? Acum o să aflăm în câteva clipe. Dar nicio problemă, dacă vrei tu să vorbești despre, îți dau cuvântul. Așteptam, am lăsat puțin suspans, să vedem. Da. Te rog, spune de ce e luna asta mai importantă? Luna asta, anul ăsta. Pentru că România, în 1993, a devenit membru al Organizației Internaționale a Francofoniei, membru cu drepturi depline. Deci, iată, uită, în 2023 se împlinesc 30 de ani de francofonie instituțională, aș spune. O să explic imediat la ce mă refer. 30 de ani de francofonie instituțională în România, tocmai pentru că, aderând la OIF, Organizația Internațională a Francofoniei, România a fost implicată și din punct de vedere administrativ și din punct de vedere
politic, social, economic în această organizație. Spun francofonie instituțională pentru că România, se știe, nu acest lucru, este o țară francofonă de multă vreme. Ne amintim, nu, din exemple literare pe care le avem, din lecturile noastre, ale noastre, ale celor mai mari și ale celor mici. Se mai vorbește încă, se mai studiază Caragiale, se mai mergem la teatru, ne mai culturalizăm, nu, și împreună cu elevii. Ne amintim de Chirița, mă refer la aceste frânturi de franceză care sunt prezente în operele noastre dramaturgice și nu numai. Știm foarte bine despre artiștii noștri, despre poeții noștri, despre legăturile între creatorii noștri și Franța, nu? Unde s-au inspirat de multe ori. Aici fac referire la Sioran, la Cioran, la Brâncuș, la Eliade, la Ionesco. Le vorbesc copiilor, elevilor de la școală. Copiilor, îmi place să spun mai mult, folosesc mai mult acest cuvânt. Cultura franceză are foarte mulți despre teatrul absurdului și despre Ionesco. M-aș bucura dacă aș putea Ionescu sau Ionesco? Ionescu, devenit Ionesco. Așa e corect. Eugen Ionescu, da. El a adoptat acest nume. Le povesteam despre teatru de la Huchette, care se găsește la Paris, un mic teatru unde se joacă de 60 de ani, de aproape 60 de ani, piesele lui Ionesco. Revenind, deci România, sărbătorim 30 de ani de francofonie instituțională. Craiova este prezentă, ca de obicei, pe harta francofoniei, harta evenimentelor dedicate francofoniei. Am înscris acest eveniment despre care o să vorbim și nu numai acesta, pentru că ele sunt interconectate, este înscris în calendarul manifestărilor dedicate francofoniei, calendarul Ministerului. O să vorbesc despre ceea ce se va întâmpla vineri în piață, în piața Mihai Viteazu. Desfășurăm Târgul Francofoniei, la Foire de la Francophonie, pe care dorim să, cu ocazia căruia dorim să reunim, pentru a ne bucura împreună de această sărbătoare, să reunim toate energiile francofone din județ. Energiile francofone care sunt reprezentate de colegi de-ai mei, profesori de franceză, o mare parte membri ai Asociației Române a profesorul francofon filiala Dolj. L'energie de francofonie. Și rimează bine, mai bine în franceză. Da. Puteți să creăm un poem până la sfârșitul emisiunii, cum să nu. Și participați la concursul pe care îl organizăm pentru Le Mois de la Francophonie, un alt concurs despre care o să vă vorbesc puțin mai târziu, cu valențe naționale și internaționale. Nu e vorba numai despre concurs, este vorba despre un întreg proiect. Revenind la târgul acesta, cu sprijinul primăriei care ne-a dat permisiunea de a utiliza spațiul acesta de lângă prefectură, cu sprijinul TVR Craiova, care ne este partener medial, cu sprijinul Institutului l'Institut Français de Bucarest și automat al Ambasadei Franței și al tuturor liceelor și școlilor gimnaziale prezente în piață. Doresc să le mulțumesc colegilor care au răspuns extraordinar de bine invitației pe care am lansat-o acum mai mult de o lună, pentru că un eveniment se organizează în 3 zile. Le mulțumesc pentru că vor fi acolo, alături de copii de toate vârstele. Avem 28 de școli și licee prezente, toate colegiile, liceele teoretice și nu numai. Avem și licee tehnologice, școli gimnaziale și apreciez foarte mult, nu neapărat că nu aș aprecia toată această implicare, dar este de admirat că avem colegi din mediul rural care vor fi prezenți la eveniment cu ai lor copii vineri după amiaza. E destul de complicat să asigur transportul, să avem, de exemplu, un liceu din Calafat. O salut pe această cale pe
colega mea Magda Teodorescu, care va veni și se va implica în acțiunile noastre vineri, va veni alături de elevii dânsei. Să vă povestesc un pic despre ce se va întâmpla. Dar înainte de a vă felicita și eu pe asta pe Liceul Voltaire, pe tine, Loredana Pop, și manager al Liceului Voltaire, și pe toți cei de acolo, pentru că tu i-ai amintit foarte frumos pe foarte mulți cei care sunt implicați, și eu vreau să te felicit pe tine și pe întregul colectiv al Liceului Voltaire din Craiova, pentru că faceți lucruri extraordinare, deosebite pentru acest oraș, și eu, în calitate de craiovean, mă simt bucuros și sunt mândru să văd că avem astfel de evenimente care duce numele acestui oraș, ca să spun așa, până în Franța și nu numai. Și nu numai, pentru că avem multe proiecte Erasmus care ne-au deschis orizonturile ale noastre și ale copiilor noștri către mai multe țări europene. Da, ai spus bine, echipa din spatele acestui eveniment este reprezentată de Liceul Voltaire. Mulțumesc colegilor mei care mă susțin, mă sprijină în toate aceste demersuri. E o muncă destul de solicitantă pentru a organiza astfel de evenimente și, bineînțeles, aceste lucruri le facem în afara orelor noastre de curs, în afara activităților pe care le derulăm, în afara tuturor acțiunilor Erasmus pe care le desfășurăm. Chiar săptămâna trecută am avut invitați din Italia, voi reveni asupra acestui aspect un pic mai târziu. Am o echipă dinamică, creativă, cu care mă înțeleg foarte bine. Colegii mei din toate arile curriculare, atunci când trebuie să punem umăr de la umăr și să facem ceva, am susținerea lor. Mai avem și câteva mesaje frumoase. Vor fi vineri acolo, în piață, pentru că noi vom merge mai devreme, colegii mei de la Liceul Voltaire, împreună cu câțiva reprezentanți ai ARPF, vom fi în piață pentru a asigura buna desfășurare a evenimentului, adică partea de dinainte de eveniment, pentru a asigura condițiile tehnice necesare montării standurilor. Aș vrea să vorbesc un pic acum despre ce se va întâmpla. Vom avea zona de spectacole, unde vor cânta și vor dansa elevi de la 20 de școli. Vom avea momente muzicale și de dans, cam pentru 2 ore și jumătate ca plajă de timp, Foarte să menționez. Lucrăm la program, vom avea și un desfășurător și o echipă de elevi prezentatori. Doresc să mulțumesc lui Alex Beznea, un coleg profesor de limba franceză, care are pasiunea de a cânta și ne asigură condițiile tehnice. Ne vom întâlni vineri la ora 1 pentru a instala tot ce trebuie pentru desfășurarea spectacolului. Pe lângă acest spectacol, fiecare școală va fi prezentă cu un stand la care se vor putea vizualiza produse, creații ale elevilor, legate, bineînțeles, de franceză și francofonie. Vom avea afișe, desene, creații plastice care au ca temă francofonia și cei 30 de ani de francofonie în România. Aceste afișe vor fi jurizate, deci se înscriu, s-au înscris deja la concursul pe care îl propunem noi de altfel în fiecare an pentru Luna Francofoniei. Noi mă refer aici la Asociația Română a Profesorilor Francofoni, Dolci, și la standuri publicul, și sperăm să fie numeros, adresăm invitația tuturor craiovenilor, publicul, copii, adolescenți, adulți vor putea să participe la ateliere creative care sunt animate de elevi și de profesori. Câteva exemple: ateliere de pictură, brățări magice, brățările francofoniei. Brățări magice, asta sună interesant. Brățările francofoniei. Vom avea și interviuri și interacțiuni între cei mici și cei mari și trecătorii din piață, pentru a le aminti de limba franceză și pentru a îmbogăți
din punct de vedere lingvistic și cultural, dorim ca toți care trec acolo prin piață să plece, să se întoarcă acasă cu ceva. Devii bogat și cu câteva cuvinte, noi vocabular. Bineînțeles, am gândit asta tot sub forma unor concursuri, avem o pălărie plimbătoare, avem și surprize, da, surprize, aș putea spune, cum 3D, 4D, 5D, adică vor fi, o școală a pregătit acest lucru, școala română-britanică, călătorii virtuale în Paris, de exemplu, surprize de la Voltaire nenumărate, de la echipa Voltaire, tombole, pe lângă dulciuri pot să câștige și obiecte decorative care amintesc de Franța și Francofonie. Se pot înscrie doar copii? Dacă există dulciuri, cred că și cei mari vor să bălcește dulciuri. Evident că nu este o restricție, dar ne-am gândit la aceste dulciuri și la ateliere de pictat și picturi, cum să le numim, corporale, nu? Sau pe față, pentru că am invitat la această reuniune a francofoniei, am invitat și copii de grădiniță. Doresc să precizez, să vorbesc un pic despre acești copii de grădiniță care fac parte din caravana francezei în limbii franceze în grădinițe. Este un proiect, nu știu dacă v-am vorbit despre el data trecută, dar îl punctez acum, repede, un proiect pe care asociația noastră, împreună cu Liceul Voltaire și Universitatea din Craiova, Departamentul de Limbi Romanice și Clasice, îl organizează de 8 ani de zile. Studenți voluntari, coordonați de profesori din învățământul preuniversitar, merg o dată pe săptămână în grădinițe. Am avut 16 grădinițe înscrise în caravana anul acesta, avem, pentru că proiectul continuă, o dată pe săptămână, pentru a învăța pe cei mici limba franceză prin jocuri, prin cântece. Cea mai frumoasă formă de educare și de învățare, asta e prin joc. Jocuri, cântece. Copiii sunt foarte încântați. Am avut solicitări și din partea altor grădinițe și din partea altor grupe. De obicei lucrăm cu grupa mare, pentru că, în fine, cu ei se lucrează mai ușor. Părinții sunt foarte încântați și noi ne bucurăm că putem să împărtășim frumusețile acestei limbi. Chiar și eu am fost de câteva ori anul acesta pentru a lucra cu cei mici. Îmi face o plăcere deosebită, te încarci cu energie pozitivă. Am lucrat cu cei de la grădinița Elena Faragu din cadrul Colegiului Național Frații Buzești. Așa am simțit din partea lor un pic de tristețe când am ajuns acolo și cu o săptămână înainte studenta care mergea voluntar acolo nu reușise să ajungă și erau foarte mâhniți și m-au întrebat pe mine de ce nu ați venit săptămâna trecută, pentru că v-am așteptat. Sunt foarte nerăbdători să lucreze. Și v-ați încărcat cu energie pozitivă. Revenind la caravană și la târg, spuneam că i-am invitat vineri. Au confirmat 3 grădinițe, confirmat participarea 3 grădinițe, deci micii francofoni se vor alătura și ei, dar francofoni se vor alătura vineri. Chiar determinați să facă și ei ceva. Am înțeles că doamnele educatoare vor veni și cu materiale să creeze și ei ceva acolo în piața Mihai Viteazu. Foarte frumos, mai citim câteva mesaje. Sabina Dincă, Liceul Voltaire, locul magic al elevilor și profesorilor craioveni. Mulțumim, doamna director, dr. Loredana Pop. Cristiana Georgiana, Liceul Voltaire este ca a doua noastră casă. Ce frumos! Vă mulțumim pentru toate eforturile pe care le faceți pentru ca acest liceu să fie din ce în ce mai bun. Sunteți o directoare și totodată o profesoară deosebită. Olivia Georgiana Stoica, Liceul Voltaire, o familie unde învățăm să ne descoperim prin intermediul nenumăratelor activități, unde descoperim culturi noi prin intermediul proiectelor Erasmus. Ale Voltaire. Să înțeleg că asta e un motto așa de liceului. Venoria Chivu, emisiune frumoasă, mulțumim foarte mult. Sabina Croitorul, care mulțumesc foarte mult că distribuie aceste live-uri și că mi este alături de fiecare dată, ne spune așa Sabina Croitorul. Liceul Voltaire Craiova își propune să devină o unitate de învățământ preuniversitar de elită, atât la nivelul județului Dolj, dar mai ales
la nivel național și internațional. Oferta curriculară a liceului Voltaire urmărește să folosească cu randament maxim resursele umane și cele materiale cu scopul de a răspunde nevoilor și intereselor elevilor și ale părinților. Datorită specificului și renumelui liceului pentru studiul limbii franceze, oferta curriculară cuprinde mai multe discipline care vizează perfecțiunea cunoștințelor de limbă, literatură și civilizație franceză. Sub conducerea doamnei director Loredana Pop, școala a crescut continuu. În fiecare an a avut rezultate remarcabile. Este o școală europeană, se află în rețeaua de 25 de licee francofone. Elevii au avut rezultate deosebite atât la examenul de bacalaureat, cât și la restul activităților și concursurilor în care s-au implicat. Întreaga activitate managerială didactică a acestui liceu a fost focusată pe beneficiarul direct și anume copilul de la Voltaire, indiferent de statutul social, material, de credință sau de rasă. Doamna director Loredana Popi a contribuit direct la dezvoltarea armonioasă a liceului, astfel dascării oferă meditații gratis copiilor pentru examenul de bacalaureat și chiar pentru admiterea la facultate. Meritul datorându-se inițiativei directorului. Felicitări doamnei director pentru întreaga activitate pe care o doresc cât mai îndelugantă și prolifică. Foarte frumos mesajul. Daniela Vulpă ne spune bună ziua și Daniela Vulpă ne spune în continuare vă urmăresc cu drag, mulțumim foarte mult. Bogdan Gabriel, existența programelor Erasmus la noi în școală chiar reprezintă un aspect frumos, având posibilitatea să descoperim tradițiile tuturor țărilor partenere și să ne formăm perspective noi asupra vieții. Pentru mine, experiența Erasmus a fost una minunată și țin să adresez un rând de mulțumiri doamnei director și întregii familii Voltaire. Ale Voltaire. Maria Chivăran. În liceu Voltaire ne simțim cu adevărat sprijiniți chiar și atunci când trecem prin momente mai grele. În acest liceu, visele noastre devin realitate. Avem oportunități unice precum participarea în mobilități Erasmus, susținerea bacului francofon, susținerea examenului de DELF, etc. Mulțumim pentru tot ce realizați pentru noi. Ale Voltaire. Foarte frumos, foarte frumoase mesajele și foarte frumos motoul. Ale Voltaire. Ale la francophonie. Ale la communauté francophone de Dolj. Vorbeam despre echipă. Iată, uită mesajele pe care le-ați citit. Arată acest lucru. Echipă constituim și la nivelul. Constituim și în Craiova și în județul Dolj, echipa francofonă. Nu împărtășesc aceste idei pe care le aud exprimate destul de des. Franceza nu merge bine, avem probleme. Nu avem probleme, consider că ține de fiecare. Atunci când este mai greu, întrebarea pe care trebuie să ne o adresăm întâi nouă înșine ar fi, bun, eu ce am făcut ca să meargă bine? Cred cu tărie în acest lucru că dacă fiecare dintre noi își oferă o bucățică de timp, o parte din energie pentru a construi lucruri împreună cu ceilalți și pentru comunitate, eu cred că lucrurile s-ar îmbunătăți, se îmbunătățesc. Această experiență am trăit-o și o trăiesc la liceul Voltaire. Mă bucur că ai mei colegi au aderat la această viziune educativă, educațională, și anume că împreună o școală, rolul unei școli, în primul rând, este de a construi ceva pentru comunitate, pentru că formând acești copii pentru educație, într-un anumit fel, cultivându-le anumite valori, este imposibil să nu trăiești într-o lume mai bună. Dacă dorim, avem anumite așteptări de la cei din jurul nostru, de la cei cu care trăim în societate, este firesc să facem și noi ceva ca cei din jur să acționeze așa cum ne-am dorit noi. Nu? Este logic, nu e nicio filozofie în tot ceea ce spun, nu e o mare filozofie. Și cel mai bun model e propriul exemplu, de fiecare dată. Cred că Goethe spunea, iată, uite, dau un exemplu, nu de un scriitor francez, spunea că valoarea unui om este dată de ceea ce face el pentru ceilalți, fără să se gândească la propria persoană. Pentru mine acest cred al scriitorului a devenit un
modus vivendi. Este un modus vivendi. Pentru că trăim într-o societate și nu este firesc să gândim fiecare individualist. Dacă dorim un astfel de mediu, înseamnă că ne închidem fiecare în propriul univers, în lumea lui, și trăim acolo într-o bulă. Lucru care nu se poate face. Și le mulțumim tuturor celor care ne urmăresc și ne sunt alături. Liliana Călin ne spune felicitări și Gabrielina Benchea Romani, colegă și prietenă de la Bacău TV, realizatoarea emisiunii Invitatul Săptămânii de la Bacău TV, ne scrie așa: recunosc că mă străduiesc să-mi fac timp să-ți urmăresc emisiunea. Mereu ai invitați extraordinari și despre tine nu-i nevoie să mai spun, ești un profesionist. Felicitări! Mulțumesc din suflet! Venit aceste cuvinte frumoase venite de la o colegă de breastră tocmai de la Bacău, mă onorează mult și așa cum mă onorează toate mesajele voastre, dragi prieteni, fie că înscrieți pe public sau pe privat, vă mulțumesc din suflet și așa cum am spus, emisiunea asta nu e a mea, este a noastră, a voastră, dragi prieteni, și a invitațiilor minunați care vin aici și, bineînțeles, a prietenilor minunați care se află acolo și care urmăresc, că până la urmă despre asta e vorba și merg în continuare, apropo de cu aceeași idee pe care o începuse tu, Loredana, împreună putem să schimbăm lucrurile, putem crea o comunitate puternică și putem să facem lucruri frumoase acolo unde suntem. Fiecare, dacă își face treaba acolo unde este el sau ea, lumea va fi mai bine și eu cred lucrul ăsta. Lumea va fi mai bună. Aș face treaba și a face și pentru ceilalți. Pentru că în cele din urmă, făcând pentru ceilalți, schimbi oarecum lumea și o formezi într-un anumit fel, poate așa cum îți dorești tu. Noi în educație avem această putere, noi profesorii avem această putere de a forma spirite, de a le modela într-un fel care să ne placă, nu? Mai târziu. Este imposibil ca în cei 12 ani de școală copiii noștri să nu plece cu niște valori pe care să le aplice mai târziu în lumea lui profesională, în lumea lui socială. Și deci este foarte important ceea ce facem noi în acești 12 ani cu ei. E adevărat că nu putem singuri, este adevărat că avem nevoie de părinți, vorbim de comunitate. Comunitatea nu înseamnă numai elevii și profesorii. Unitatea în educație înseamnă și părinți. La Liceul Voltaire trăim o experiență fericită pentru că părinții ne sunt alături. Știu că sunt implicați, dar și părinții și încurajați să fie Aș dori implicați. să vorbesc un pic despre Asociația Părinților și Profesorilor Voltaire. Am adus câteva exemplare din mărțișoarele făcute de copiii noștri sub îndrumarea părinților, atelierele Mărțișorul Voltaire. Aici vedeți? Este proiectul Consiliului... Mărțișorul Voltaire. Iată. Aici. Așa. Este proiectul construirii elevilor Liceului Voltaire și al Asociației Părinților și Profesorilor Voltaire. Cu 2 săptămâni înainte de, chiar mai mult, aș spune o lună înainte de 1 martie, o dată de 2 ori pe săptămână, copiii noștri se întâlneau cu domnul profesor de educație de arte vizuale și părinți voluntari pentru a crea aceste simboluri ale primăverii, foarte importante pentru noi. Deci, iată, uită legătura cu tradițiile, e important să protejăm aceste tradiții. Și să le promovăm să protejăm acolo, și să le vorbim despre ele, pentru că, practic, cultura românească este constituită din aceste sărbători, din aceste sărbători și aceste tradiții și e important ca ai noștri elevi să înțeleagă de ce facem aceste lucruri, ce se găsește în spatele acestui mărțișor. Pe lângă foarte multă muncă și pasiune în cazul acestor mărțișoare și felicitări tuturor copiilor talentați și frumoși care au făcut minunțiile acestea de mărțișoare. Evident că apoi au fost expuse, s-au făcut expoziții cu vânzare și ceea ce au strâns ei în urma vânzării acestor mărțișoare reprezintă fondurile pentru viitoarele proiecte ale copiilor de la Liceul Voltaire și ale asociației, ale Consiliului Elevilor.
De ce te uită este, sunt fonduri extrabugetare. Foarte frumos. O salutăm și pe Amelia Tigan, Oxana Șeremet, care ne urmește din Republica Moldova și mulțumim foarte mult pentru că știu și activitatea ta, Oxana, foarte frumoasă din Republica Moldova, în spiritul acesta al societății civile, dar și în Italia, pentru că tu faci foarte multe lucruri frumoase și acolo, printr-un ONG. Salutăm pe Liana Căric, Pia Raicea, Adrian Marius Troi, salut, felicitări pentru emisiune, mult succes. Mulțumim foarte mult tuturor pentru că ne sunteți alături și că ne transmiteți gândurile voastre și faptul că și pentru că vă implicați, pentru că despre asta e vorba, implicare. Salutări transmitem și noi, doamne Etegan. Liceul Voltaire care promovează tradițiile, valorile și o foarte bună prietenă de asemenea și a liceului și a liceului, pentru că am avut un proiect, am coordonat proiecte alături de doamna manager. Se alătură acestei comunități pe care am creat-o la Liceul Voltaire mai multe instituții de învățământ și instituții de cultură din Craiova și din Dolj. Avem parteneriate frumoase și cu Muzeul Olteniei, cu Biblioteca Alexandru și Aristia Aman, cu Muzeul de Artă. Suntem implicați și în proiecte culturale educative ale Consiliului Județean. Deci există această strânsă legătură între școală și ceilalți parteneri culturali. Prietena noastră comună, Amelia Tecan, ne spune și eu vă salut, felicitări, succes în tot ce faceți. Felicitări și ție. Vă așteptăm vineri în piața Mihai Viteazu la târgul nostru. Și eu te aștept, Amelia, ca de fiecare dată cu drag aici la emisiune, să ținem legătura, să vedem când ne facem timp să mai facem o emisiune foarte, foarte frumoasă în sufragie, cum am numit-o noi la un moment dat, sufragia tradițională, în care promovăm culturile și tradițiile și valorile noastre românești foarte frumoase, într-adevăr. Tradiții, obiceiuri. Vorbim destul de des la Liceul Voltaire despre aceste lucruri. Multiculturalitate. Exact. Avem foarte un proiect. Important. Avem unul dintre cele 5 proiecte Erasmus pe care le coordonăm actualmente, le derulăm la Liceul Voltaire. Are chiar această temă, multiculturalismul ca instrument de integrare a tinerilor în viața socială. Este un proiect Erasmus Tineret pe care îl desfășurăm începând de anul trecut. Avem ca parteneri școli din Lituania și din Portugalia. De altfel, în curând, săptămâna viitoare, urmează o mobilitate Erasmus în Lituania. Vom fi acolo cu 8 elevi, 2 profesori și 8 elevi. Săptămâna trecută am găzduit 10 italieni care vin pentru schimburi școlare în cadrul acreditării Erasmus, pentru că Liceul Voltaire are acreditare Erasmus de 2 ani. Ce înseamnă acreditare Erasmus? În urma unei evaluări, dosarul ne-a fost validat, dosarul Erasmus. Asta înseamnă că accesăm mult mai ușor proiectele Erasmus. Doresc să mulțumesc colegilor mele care se ocupă de o bună desfășurare a acestor mobilități, care sunt numeroase. Colega mea care este responsabilul Comisiei de Proiecte Europene, Iulia Pandelică, colegilor mele Camelia Neagoe. Este important să discutăm despre echipă, Udroiu Adriana, colegele mele de franceză, care acum sunt peste tot în oraș pentru a pune la punct ultimele detalii pentru Târgul Francofoniei, Raluca Cătălina. Da. Vineri la ora 5 pe piața Mihai Viteazu. Da. Spuneam despre aceste proiecte Erasmus. Am avut și în trecut proiecte care vizau tocmai punerea în valoare a tradițiilor și obiceiurilor și importanța prezervărilor. Un proiect cu alte 4 țări, printre care și Franța, pentru promovarea tradițiilor, care, interesant, avea abordarea
următoarea abordare, percepția asupra tradițiilor din perspectiva celor 5 simțuri, simțurile umane, ne referim la gust, la văz, la auz. A fost foarte interesant. Am organizat în Craiova, bine, virtual, pentru că erau anii pandemiei, din păcate, dar a mers foarte bine, Chasse au trésor, vânătoare de comori. Și am avut ca parteneri pe cei de la Muzeul Olteniei, toți ceilalți din Franța, din Italia, din Portugalia și din Bulgaria. Au fost 5 țări în acest proiect și Liceul Voltaire din România. Au fost conectați, colegi de-ai mei au mers în Muzeul Olteniei cu o cameră pentru a le explica ce exponate sunt acolo, apoi în Casa Băniei. Adică am găsit variante și online pentru desfășurarea acestor mobilități și i-am învățat, pentru că era în perioada Paștelui, i-am învățat să, cum se spune, să încondeieze ouă. Acesta este cuvântul. Da, vedeți, foarte rar mai folosim, folosim rar aceste cuvinte. Da. Mi-amintesc că bunica m-a învățat să încondeiez ouă, dar așa, chiar tradițional, aveam în casa de la țară o vatră din aceea unde se cocea pâinea. Foarte frumos. De unde? Din ce zonă? Portărești, Giurgița. Aha. Bunicii mei acolo au trăit. Eu mi-am petrecut o parte din copilărie, începutul, până a merge la școală acolo. Și ți-aduce aminte cu mare drag, vezi? Mi-aduc aminte, da. Simt lucrul ăsta, văd scrierea din franceză nu am învățat de la bunici, franceză de la mama, pentru că mama a fost elevă la Colegiul Național Frații Buzești și a studiat limba franceză și prin casă mai găseam câte o carte, mai auzeam câteva cuvinte. Ți-ai insuflat această pasiune? Și mi-a plăcut de la bun început, da, exact, din familie am auzit primele cuvinte și efectiv m-am îndrăgostit de această limbă. Nu m-am gândit la început că o să fiu profesor, pur și simplu am dorit să descoper cât mai multe lucruri. La un moment dat, când eram în liceu și chiar în... Că mama e tare mândră de fiica ei, corect? Da, este bucuroasă când vede că reușesc să îmi duc la bun sfârșit proiectele. Vede că sunt mulțumită și atunci este și ea fericită. Spuneam că liceu și în ultima an de liceu și apoi la universitate aveam o dorință mare să învăț dicționarul francez pe de rost. Nu am ajuns pentru că apoi au intervenit alte proiecte, m-am implicat în multe alte activități, au urmat anii de doctorat, pe care jumătate din anii de doctorat au fost petrecuți în Franța. Am obținut o dublă diplomă acordată de statul român și statul francez în literatura franceză, literatura Holocaustului, în fine. Și colaborezi și azi foarte bine cu, am spus și mai devreme, cu Ambasada Franței din România. Liceul Voltaire este partener cu Ambasada Franței sau Ambasada Franței mai este bine reprezentată de Institutul francez. Dar sunt pasionată de cuvinte, am pasiunea cuvintelor. Îmi propun în fiecare zi să notez, să rețin câteva expresii și numai din franceză. Asta vreau să spun, la Liceul Voltaire franceza este nucleul, dar pe lângă oferim posibilitatea copilor să studieze și alte limbi, italiană, spaniolă, în programul After School. Doresc să felicit copiii noștri care s-au calificat la Olimpiada Națională, când a avut loc Olimpiada Județeană de Limbi Romanice și am avut participanți și la franceză, la spaniolă, la italiană. Îi felicit pe prezentanții noștri la național, avem elevi de clasa 9, a 10-a, a 11-a. Maria Chivăran, care este președinta, era acolo conectată. Draga mea Maria, felicitări! Trebuie să fii puternică și să continui să arăți, să pui în valoare ceea ce comorile pe care le-ai obținut la Liceul Voltaire, ne referim la competențe, la abilități, nu la partea materială. Maria Chivăran, care este președinta Consiliului Elevilor din Liceul Voltaire, a obținut locul 2 acum la Olimpiada
cu un punctaj foarte bun la Olimpiada de limba spaniolă și este pe lista posibilor calificați la națională. Ne bucurăm când vedem că obțin astfel de rezultate, dar aș dori să punctez că nu acesta este obiectivul nostru al echipei profesori de la Liceu Voltaire, să numărăm premiile la concursuri și să ne punem proces, să afișăm procentele. Educația trebuie să fie deschisă pentru toți. Este conceptul pe care l-am implementat la Liceu Voltaire și este, cum să vă spun, piatra de căpătâi a acestei instituții de învățământ, să oferim șanse fiecărui copil din această școală, indiferent de mediul economic, social din care provine. Bucuria noastră este extraordinară când reușim să îi ajutăm. Sunt copii care au probleme pentru că părinții lor sunt plecați în străinătate, locuiesc cu bunicii sau unii dintre ei chiar singuri. Avem copii care provin din mediul oraș și fac naveta. Sunt diverse situații care nu sunt neapărat în favoarea lor în ceea ce privește performanțele. Când zic performanțe, eu nu mă refer aici la Olimpiadă. Da? Deci mă refer la ceea ce reușesc ei să facă, formarea lor personală. Da? Cred că ar trebui să ne redefinim concepțiile în privința ale noastre, ca adulți, ca profesori, ca părinți, în privința educației. Ar trebui restructurate, regândite, altceva trebuie să reprezinte școala acum. Da, noi ne străduim să oferim acest lucru copilor noștri. Bucuria noastră este atunci, cum spuneam mai înainte, când reușim să le oferim șanse pentru a reuși pe plan social, pe plan profesional, când îi vedem că vin și ne spun că doresc să se implice, că doresc să participe la activități, la concursuri. Elevii care merg la Olimpiadă fac acest lucru pentru că simt că pot să ajung acolo, nu pentru că sunt împinși de la spate sau pentru că le cere XY acest lucru. Am acordat un loc și acestei cum se numesc, coordonate de evaluare, da? Pentru că școlile sunt evaluate și din perspectiva aceasta, adică e vorba despre criteriul procentul... performanței. Da, criteriul performanței, este vorba de procentul de promovare la BAC și al nostru este foarte bun. Nu am scăzut niciodată sub 90, majoritatea cazurilor am avut 95, 96, 97%, dar este un procent obținut cu munca profesorilor, echipei de la Liceu Voltaire. Noi nu încurajăm conceptul de meditație, că ați pronunțat înainte cuvântul meditație, cineva spunea... Gratuită. Da, gratuită. Ajută, eu aș preciza, aș spune mai degrabă suport pe care îl oferim copiilor. Acest lucru se realizează în programul After School, pe care îl pune la dispoziție liceenilor e gratuit. Da. Lucrul ăsta e la Liceu Voltaire. Pregătirea pentru performanță, pentru bacalaureat. Avem și ateliere de dans, consiliere pentru orientare profesională, dezvoltare personală, limbi străine. Avem și corul școlii, unora le place să cânte, să danseze, îi se oferă și această posibilitate. Frumos. Teatru în franceză, teatru în limba română, facem toate aceste lucruri. Avem zile grele și lungi uneori, dar pe care, cel puțin eu personal, le închei cu bine, pentru că sunt încântată când văd că ai noștri copii sunt mulțumiți și se întorc acasă mai bogați din punct de vedere spiritual și emoțional. Un alt aspect pe care... Cultural, spiritual și emoțional și educațional. Da, pe care doresc să îl ating. Inteligența emoțională, un concept despre care nu prea vorbim. Din păcate în România. Și eu sunt adeptul acestui, adică sunt adept să vorbim mai mult în România despre inteligența emoțională și despre nevoile
pe lângă performanțele școlare și pe lângă aceasta, nu știu, să ai numai 10 sau să, nu știu, să faci performanță în ceva, ce își dorește cu adevărat copilul acela. Și aici e nevoie de implicare atât a școlii cât și a părinților. E foarte important lucrul ăsta, ca oamenii să înțeleagă nevoile emoționale, nevoile spirituale, de ce nu are copiilor. Da. Să le cultive în sensul ăsta. Exact. Inteligența emoțională, spuneați, este foarte importantă. Nu este ceva natural. Se formează și aceasta. Spuneați de copii de 10. Nu toți copiii de 10 sunt împliniți profesional și sunt fericiți. Sau emoțional, trebuie să spunem lucrurile Da, pe nume. împliniți spiritual, profesional, social și spiritual. Ați fixat ca obiectiv să ai numai 10 și să obții întotdeauna locul întâi la Olimpiada Națională, la o Olimpiadă Națională, nu te ajută neapărat mai târziu dacă nu ai targetul ăsta, dacă nu asta e ținta ta. Nu aceasta să fie ținta, trebuie să fie ceva care se întâmplă. Da, deci nu părinții, nu profesorii, ci voi, ci copiii. Și părinții și profesorii trebuie să înțeleagă lucrul ăsta, că dacă sunt copii care își doresc asta, trebuie să-i susțină ceea ce face Liceul Voltaire și doamna profesor Loredana Pop, dar dacă nu, acei copii trebuie doar lăsați să învețe ce trebuie din punct de vedere al școlii și al educației și să se formeze profesional, educațional și îmi place foarte mult lucrul ăsta, emoțional, spiritual. E important să-și deschidă această latură și mă bucur că la Liceul Voltaire vă aplicați asupra nevoilor copiilor, aceste nevoi emoționale, spirituale și le tratați cu foarte mare seriozitate. Asta e un lucru foarte important și cred că e un prim pas în tot ceea ce ține de sfera educației în România. Este și foarte important atunci când dezvoltăm această competență a inteligenței emoționale, trebuie să vorbim despre încredere. Foarte important. Trebuie să îi educăm pe copii în acest sens, să aibă încredere. Un profesor care fixează, cum spune francezul, la barre très haut, plasează foarte sus ținta, un profesor foarte exigent și foarte critic, care nu încurajează și nu laudă. Copilul trebuie lăudat. Un profesor sau părinții. Sau părinții, da? Deja se plasează într-o zonă în care distruge încrederea copilului și creează frustrări pe termen lung, iar lucrurile astea trebuie discutate în societate, pentru că la noi, în România, nu s-a discutat foarte mult de acest aspect, mai ales când vine vorba de sfera asta educațională. S-a vorbit doar de note, de olimpiade, de performanțe, dar mai puțin de nevoile reale ale elevilor, care pe termen lung, repet lucrul ăsta, pentru că și eu cred foarte mult în acest aspect, pe termen lung, din punct de vedere psihologic, acei copii care nu fac asta pentru că își doresc ei, ci că trebuie să aibă atenția părinților sau profesorilor sau mai rău, am auzit și lucruri de genul ăsta grave, iubirea trebuie să fie necondiționată. Nu-ți iubești copilul că e performant sau că a luat, a luat 10 la școală sau la olimpiadă, ci pentru că e copilul tău și ales, sau copilul vostru și ales să-l faceți sau să-i faceți copiii. Profesorii la fel, respectul profesorului nu neapărat față de un elev, nu trebuie să conste în faptul că el are niște rezultate, ci un profesor trebuie să fie atent și la nevoile emoționale ale unui copil, ale unui elev și încă o dată spun un mare bravo și felicitări dumneavoastră și Liceului Voltaire pentru că puneți un accent foarte mare asupra acestui aspect și cred că sunteți un model de bună practică și cred că toți cei care ne urmăresc ar trebui să implementeze peste tot, am spus-o, în cel mai mic cătun, cel mai mic sat, oriunde acest aspect, la orice școală, cât de micuț ar fi. Cred că ăsta ar trebui să fie implementat peste tot în România. Acest mod de gândire, acest concept de gândire. Social și economic, cred că am avea cu toții de câștigat. Dacă s-ar o societate pune în practică. Pentru că așa, la nivel de discuție, nu a avut loc concursul de directori. Dar practica avea la Voltaire aici în Craiova. Am citit tot felul de cărți
am învățat despre concepte aplicate în alte țări europene și pe alte continente, dar practic este mai greu de implementat. Da, dar dumneavoastră v-ați reușit la Noi Voltaire. reușim. E vorba despre... Păi și n-a fost greu la început, că știu asta, Da, apropo, este. a fost foarte greu la început. Trebuie să a o fost greu lucruri. și nici acum nu este ușor, dar cum spunem noi, avem o lozincă la Voltaire, rien n'est imposibil. Nimic nu e posibil. Noi am făcut imposibilul să devină posibil. Nu? În franceză am cuvântul imposibil, îi îndepărtez ușor, îi mă din față, da? Deci ține de voința fiecăruia da? Să îndepărtez prefixul, exact. Cel mai important. Dar, așa cum spuneam, puțin din timpul nostru, puțin din energie, dacă facem câte ceva în fiecare zi, pentru ceilalți, în cazul nostru profesorii, pentru cei cu care lucrăm, pentru cei cu care suntem acolo în clasă, cred că putem schimba. Și pe viitor o societate cu elevi sau studenți care termină mai târziu și intră în câmpul muncii, cu oameni sănătoși din punct de vedere, sigur, fizic, dar și emoțional, mental, duce la o societate în care noi toți putem să nu ne mai plângem atât de mult de lucrurile anormale, aiurea care se întâmplă și putem să clădim o societate bună, pentru că o societate bună și o societate performantă se clădește pe oameni sănătoși din punct de vedere fizic, emoțional, spiritual, adică oameni care înțeleg lucrurile astea și nu numai că se clădește, dar transmit mai departe următoarelor generații. Acum dumneavoastră ați început cu lucrul ăsta. În România s-a început pe acest drum, unul destul de complicat, care în alte țări, foarte bine dezvoltate, este implementat de foarte mulți ani și a dus la rezultate notabile, pentru că vorbim de, țări europene, da. Da. Vorbim despre starea de bine în școli. Ce-mi place conceptul ăsta, starea de bine. Sunt anumite lucruri nu foarte complicate pe care trebuie să le facem, pe care dacă le exersăm zilnic, pentru o perioadă de timp, cred că intră în rutină și adică să-i ascultăm pe copii, să valorizăm greșeala, nu să o pedepsim. Aici nu mă refer numai la note. Să încurajăm, nu mă refer numai la note și la greșelile pe care le fac ei, pe care le-au în conduită, să le explicăm, da? Nu aplicăm niște reguli fără ca ei să le înțeleagă, e important. O societate cu oameni echilibrați emoțional este o societate performantă. Lucrurile astea vin de la sine. Și asta, apropo, pornește din școală. Și deschiderea, adică să eliminăm să demolăm aceste ziduri pe care le-am construit între noi, cei mari, între noi profesorii și între copii. Există în unele școli zidurile acestea, dincolo de care copiii nu pot să treacă. Și în unele familii există niște ziduri tot așa puse de părinți sau de oamenii care au tutori care au grijă de aici, care tot așa copiii nu pot să treacă și cred că trebuie să depășim împreună ca societate, mă refer, aceste dificultăți sau mai mult decât ale disfuncționalități. Pentru că asta apoi toate lucrurile acestea se revarsă și au repercusiuni destul de grave în societate. Important este să fim deschiși, să comunicăm și să le cerem feedback de ăsta, nu așa formal, prin formulare. Să te faci că asculți, chiar să asculți omul, exact, copilul respectiv, elevul respectiv, studentul respectiv. Exact. Comunicare la toate nivelurile, între toți membrii familiei, comunității educative respective. Este foarte important. Vocea elevilor pentru noi este esențial. Este ceva de care ținem cont. Atunci când dorim să aflăm ce fel de proiecte vor ei să facă, când le propunem noi ceva, le cerem părerea, întotdeauna îi consultăm și pe ei și pe părinți. Și de aici, în acești ani de existență a Liceului Voltaire, aș dori să
Subliniez acest fapt. E o reușită. Am găsit armonia la nivel interrelațional. Nu am avut plângeri, scandaluri cu părinți, niciun părinte care, eu știu, a ales să-și îndrepte copilul în altă parte din motive personale, familiale, nu a criticat ceea ce se întâmplă la Liceul Voltaire. Absolut, n-am avut niciodată plângeri referitoare la ceea ce facem noi acolo, cum se mai întâmplă în alte școli. Pentru că acolo au găsit deschidere. Înțelegere, iarăși, foarte important. Și înțelegere. Spuneați de studenți, noi dorim să rămână în școală, nu ca elev, pentru că asta este sistemul, absolvenții noștri, să îi ținem alături pentru viitoarele proiecte, nu în școala stării de bine, darul care le este oferit, înțeleg ei apoi că îl oferă și la rândul lor, dăruiesc comunității la rândul lor ceva, nu ceva material, ci implicare în proiecte. Am derulat acest proiect Peer Mentoring anul trecut cu absolvenții Liceului Voltaire, studenți de anul 1-2 care au venit să lucreze cu cei mici. De exemplu, Alex este fostul vicepreședinte al Consiliului Elevilor, care acum se ocupă, organizează evenimente și acum ne ajută l-am invitat vineri în piață pentru partea tehnică, partea de muzică, spectacol. Alex a venit și le-a vorbit de câteva ori celor de clasa 9-a, 10-a despre afacerea lui. Deci copiii au dobândit prin aceste mărturii ale Alex competențe antreprenoriale. Foarte frumos. Apoi am avut absolvente olimpice la italiană care au lucrat cu elevii noștri care au participat la Olimpiada de italiană. De altfel, Ariana, care acum a câștigat locul 1 și merge mai departe la națională, Ariana a lucrat cu colega ei mai mare, studentă la Universitatea din Craiova, la italiană. Deci am creat aceste conexiuni între cei mici și cei mari. Cei mari se întorc și ne ajută atunci când avem nevoie. Spectacolul pentru zilele liceului în noiembrie, de fapt toată săptămâna a fost dedicată sărbătorii Liceului Voltaire, am împlinit 7 ani, a fost ceva extraordinar. Spectacolul pe care a culminat cu acest spectacol care a avut loc în sala de spectacole a Filarmonicii Craiova, am reunit pe scenă absolvenți, părinți actuali și foști părinți, părinții copiilor din generațiile anterioare. Se regăsește pe rețelele Facebook, cred, mai sunt încă filmările. Timp de 3 ore am sărbătorit cei 7 ani, dar vă spun, eu sunt o persoană destul de exigentă în ceea ce privește organizarea evenimentelor, detaliile. Îmi doresc ca totul să fie armonie, ca să nu zic perfect. Și acum mi-amintesc cu încântare. Deci am fost foarte impresionată de ce s-a întâmplat acolo. Bineînțeles, ne-am pregătit îndelung înainte, însă știți, momentele acestea, surprizele, reprezintă sarea și piperul, emoția părinților, emoția copiilor din sală. Tot liceul era prezent, deci am avut cele 400, cred că aproape 400 de locuri sunt în sala Filarmonicii, au fost ocupate, au fost toți liceenii prezenți, absolvenți și părinți. Timp de 2 ore jumătate, aproape 3 ore, să știți că nu au ieșit din sală. De obicei, când mergem cu ei la teatru și durează mai mult sau la film, nu la film că e mai complicat, spectacole mai ies pentru o gură de aer, nu s-au plimbat, n-a fost un dute vino, pentru că erau atât de prinși în
ceea ce se întâmpla acolo pe scenă și pe scenă erau colegii lor. Colegii lor mai mari, mai mici, de la clasele a 9, a 10, a 11, a 12 și absolvenți. Am avut și un film cu istoricul liceului, un film care a transmis multă emoție. Vocea off a fost a Seliei Crăciun, cu drag mă gândesc de acum, nu știu dacă ne vede, în fine, este în Franța. Este în Franța, studiază medicina acolo. A fost și ea în Consiliul Elevilor, olimpică la limba franceză și a fost profilul pe care studiile pe care a făcut ea a fost elevă la științele naturii. Și Selia a reprezentat vocea off din filmul acesta pe care l-am clădit împreună cu, l-am creat pentru a împărtăși comunității, a arăta ce înseamnă Liceul Voltaire. Mi-am amintit acum Anca Cristina Mihai ne spune: voință, onestitate, libertate, apreciere, implicare, respect, egalitate, tradiție. Ale Voltaire. Asta înseamnă... Este colega mea, salutări, Anca. Eduard Traian Popescu ne spune: mulțumim pentru invitație și mai ales pentru onoarea revelării unei școli altfel, care își dorește a fi verde prin tot ceea ce definește actul didactic psihopedagogic. Și eu susțin întotdeauna că trebuie să reducem poluarea. Sunt un ecologist convins și cred că e important să protejăm apele, pădurile, mediul, păstrați apele curate, păstrați pădurile frumos îngrijite și faceți asta cu mare drag, pentru că păstrând un mediu sănătos și un mediu curat, și viața noastră și sănătatea noastră va fi foarte importantă și sigur a copiilor noștri. Este o pistă de reflexie pe care nu am abordat-o. Domnul Popescu e un părinte de la Voltaire, evident. Prin fraza transmisă ne amintește, practic, că facem și multe proiecte privind protejarea mediului. Chiar un proiect Erasmus. Și vestimentația ta este în acest sens. Promovăm proiectul Erasmus, You are nature, you are future. Viitor, este un proiect Erasmus care a demarat anul acesta, pe care l-am început anul acesta. Avem 4 țări partenere. Este vorba despre Italia, Grecia, Portugalia, Lituania. Copiii se vor deplasa în Lituania în curând, în luna mai. Cred că în aprilie, și apoi avem și o deplasare în Croația. Cum spuneam, sunt multe schimburi școlare. Ocazii de a vizita locuri frumoase din acele zone. Noi derulăm proiecte pentru Ecoșcoala. Îi plantăm, o să avem săptămâna verde în curând, în perioada 27 martie, 27-31 martie. Aceste demersuri din toți. Avem o colaborare cu Iridex, cu Salubritate. Ne vom duce să și vizităm, să vedem cum sortează ei. Colectarea selectivă este foarte importantă. Facem colectare selectivă în parteneriatul cu Salubritate. Colectarea deșeurilor selectivă e foarte importantă. Coșuri speciale. Lucrăm la acest capitol. Avem un spațiu verde pe care l-am amenajat împreună cu elevii și părinții, un loc de relaxare făcut din materiale reciclabile. Vom continua plantarea florilor și a copăcilor într-un parteneriat cu școala Gheorghe Țițeica, cu o doamnă învățătoare care dorește să vină cu copii să plantăm copaci care vor purta un însemn prin care se pot citi coduri. Știți despre ce vorbesc? QR. QR cu telefonul să scaneze. Interesant. Coduri în parteneriat cu Consiliul Județean, prin citirea acestor coduri, copiii vor descoperi lucruri despre instituții culturale din Craiova, din județ. Și felicitări Consiliul Județean Dolj pentru acest demers. Și tot vorbeam despre Școala Verde, am primit o veste minunată zilele trecute. Clădirea Liceului Voltaire va fi reabilitată termic prin PNRR.
lucru care ne va permite să fim în coerență cu ceea ce facem acolo, deci pe lângă confortul termic oferit clădirii, putem să reducem și consumul de energie, deci automat amprenta de carbon, foarte important. Trebuie să ne mai gândim și la modul de deplasare, nu? Să mai mergem și pe jos, folosim bicicleta, bineînțeles apa, consumul de apă. În școală avem foarte mare grijă. De altfel, întotdeauna am făcut economii la buget, economisind energia electrică și apa, lucru care, pe de o parte, ne-a permis să protejăm mediul înconjurător. Erați pregătiți deja dinainte. Să protejăm și mediul înconjurător, dar să și facem economii, să le investim în alte proiecte, în baza materială. Să știți că vom fi vizitați și de francezi, nu de mari, de francezi din Franța, de profesori. Avem un proiect tot legat de Școala Verde, tot în cadrul Erasmus, schimb de practici, profesori de noștri care merg în țări în Europa, în Franța, cum ar fi, dar nu numai, și în Italia, și specialiști care vin la noi. Vom primi vizita acestui profesor în sfârșitul lunii mai, începutul lui iunie, care ne va ajuta să punem la punct tocmai o parte din proiectul acesta Ecoșcoala. Este vorba despre compost. Ne dorim să vedem cum putem să, din resturile menajere care rămân în școală, vorbim aici de legume, fructe, pentru că și facem și acest lucru, îi învățăm pe copii să mănânce sănătos. Avem multe proiecte cu micul dejun sănătos, mergem și mâncăm împreună la școală, în fine, încurajăm să consume fructe, legume, să folosim acest compost pentru grădinile pe care le avem, pe care le plantăm în școală. Este o chestiune destul de nouă la noi. Nu am văzut școli care să aibă, știi că acest compost trece prin 3 etape. Se depozitează într-un bac, apoi este mutat într-un altul. Etienne, profesorul de Sciences et Vie de la Terre, adică știința și viața pe pământ. Știința și viața pe pământ este o materie care reunește mai multe discipline, biologie, fizică, chimie, ei așa le-au organizate, care se ocupă și de grădinile școlii, de acolo din Franța, de lângă Marsilia. De promovat și la noi în România. Da. Ei au făcut aceste lucruri și vin să ne arate și nouă. Și în plus, pentru starea de bine, așteptăm confirmarea vizitei unui fost director de școală din Franța, care va veni însoțit de un psiholog, pentru a lucra împreună cu elevii și profesorii și a îmbunătăți competențele copiilor în privința încrederii în ei. Adică vor fi niște cursuri de, să nu le numim yoga, ci de dezvoltare personală, de meditație, de conștientizare a propriului potențial, exact, a fiecăruia dintre ei. A cunoașterea de sine și a potențialului. Pentru că fiecare om are un potențial și are ceva bun în el și de făcut anumite lucruri. Trebuie doar să fie uneori ajutat, că de asta aici vine rolul psihologului sau psihoterapeutului, de a-l ajuta să descopere. Aș dori să subliniez că acest proiect există de 2-3 ani în Franța, se numește Eleganță Interrelațională. Foarte frumos. Este un proiect implementat de această asociație. Trebuie preluat și în România. De această asociație care reunește specialiști în educație și psihologi, lucrează cu diverse instituții de învățământ din țară. Pe parcursul mai multor luni desfășoară aceste ateliere și dorim să avem și noi la Liceul Voltaire să învățăm despre această eleganță interrelațională, adică să fim mai, în primul rând, bine cu noi înșine și apoi cu cei din jur. Foarte important acest lucru, am ajuns deja la final și foarte frumos a trecut acest timp. Radio NT ne spune felicitări pentru emisiune, mulțumim, și Amelia Etegal ne spune așa: copiii trebuie să iubești
și să-i ajuți să se descopere. Dacă există încă profesori care consideră că a-i speria pe copii este benefic, mai avem un pic de luptă. Mă bucur că există oameni cum sunt cei din liceul Voltaire, mai avem o speranță foarte frumos și mie îmi place foarte mult, trebuie să spun lucrul ăsta, acest concept de stare de bine și îți mulțumesc, Loredana, și vă mulțumesc tuturor de la Liceul Voltaire că ați adus am simțit această vibrație și această stare de bine și în această emisiune aici în Sufragerie ați adus această stare de bine foarte, foarte frumoasă. Andrei State ne spune: Doamnă dragă, mai multă dragoste și înțelegere pentru copii, de asta au nevoie, în rest doar vorbe frumoase. Cred că asta spune totul. Cred că tu ca profesor, ca profesoară, când vezi lucrul ăsta și de la aceste mesaje, de la elevi, de la foști elevi, nu știu dacă mai poți spune ceva sau mai ar fi ceva de spus. Pentru că ar fi ceva de starea spus. de bine, cred că asta o dă. Te rog. Să adoptăm strategii potrivite pentru această stare de bine în toate școlile din România. Doamne ajută, susțin, sunt întru totul. Și pentru aceste energii pozitive, creative, vă invităm în educație, vă invităm vineri în piața Mihai Viteazul din Craiova, pentru a sărbători francofonia împreună și pentru a-și încărca bateriile cu energie pozitivă și pentru idei creative. Pentru că veți vedea acolo foarte multe lucruri interesante, vă promitem. Și oricine poate veni cu o idee, asta e iarăși un lucru foarte frumos. Proiecte care pot fi aplicate de părinți acasă, de profesori în școli. Puteți să găsiți inspirație vineri alături de noi în piața Mihai Viteazul. Mulțumesc foarte mult pentru această stare de bine, Loredana, și vouă, dragilor, că ați fost alături de noi și că sunteți de fiecare dată alături de noi. Sunt câteva lucruri la care țin, în final, două lucruri mai exact. Unul, să-mi spui cum te-ai simțit aici alături de mine și alături de prietenii noștri la ei pe Facebook, Loredana Popi, director Liceul Voltaire din Craiova, și doi, care ar fi mesajul tău pentru toți cei care ne urmăresc? Te rog. Starea de bine ar trebui să fie continuă. Când vorbești despre lucrurile care îți plac, pe care le faci cu drag, întotdeauna trebuie să te simți bine. Așa mi s-a întâmplat mie acum. Bine, ar mai fi multe de spus, poate cu altă ocazie, cu drag, că niciodată nu se termină de povestit când este vorba despre educație și despre ceea ce facem noi la Liceul Voltaire. Să știți că mi se întâmplă foarte des să fiu foarte nerăbdătoare să încep diminețile acolo. Pentru că, practic, ceea ce gândești, în ceea ce crezi, poți să-l vezi cum se întrupează. Este ceva extraordinar. Actul creației. Actul creației. Ce le urez celorlalți, pe lângă faptul că îi invit să ni se alăture vineri, le urez să trăiască această frumoasă experiență pe care o trăiesc și eu în educație, experiență care ți aduce bine când atât de mult bine pe măsura investirii în ceea ce faci. Nu este complicat. Pentru că ai venit cu ceva frumos, eu am văzut înainte și vreau să spunem așa scurt când mai avem, pentru că aici avem ceva foarte frumos de care n-am apucat gândurile celor care ne vizitează. Aici sunt gândurile, da, la liceul Cartea de aur. Cartea de aur, da? Și sunt foarte mulți oameni și foarte multe personalități care au semnat aici, ca să zic așa. Câteva dintre... Sunt copii care ne-au vizitat în ziua porților deschise. Anul trecut, în mai, a fost prima dată când am organizat această acțiune. Foarte mulți copii cu personalități foarte puternice. Da, deja se vorbește despre familia Voltaire. Spuneau cei care ne-au vizitat, Radu Secheli, care este secretar de stat la Ministerul Educației, și, da? Care ne-a vizitat anul trecut, mai, da? Este și 27 mai. Și avem gândurile celor care ne-au fost alături atunci când am inaugurat Centrul de Documentare și Informare la Liceul Voltaire,
domnul Lucian Dindirică, manager al Bibliotecii Județene Aman. Da, și bunul meu prieten Luci, care este foarte implicat de asemenea, Lucian Dindirică, managerul Bibliotecii Județene și Alexandru Șaistie Aman, este un om foarte implicat în ceea ce înseamnă cultura și educația în zona asta. Și chiar... Deci, mesajul pe care doresc să-l transmit, pe lângă ce am spus despre Liceul Voltaire, este o comunitate deschisă. Dacă doriți să ne fiți alături, sunteți bineveniți, elevi, părinți sau parteneri culturali, educaționali, suntem foarte deschiși. Mesajul pe care aș dori să-l transmit pentru cei din educație și cei de acasă este să fim mai atenți la nevoile celuilalt, la nevoile copiilor, și să-i ascultăm, să-l ascultăm pe celălalt, indiferent care ar fi cel de lângă noi, și să oferim, înainte de a cere. Așa este, să oferim și să ne ascultăm unii pe alții, chiar dacă avem păreri diferite pe anumite subiecte, putem conlucra împreună pentru a realiza lucruri frumoase. O salut pe final și pe Angela Staicu, îi salut pe final și pe Angela Staicu, Maria Magdalena Osman, Cătălin Bonaturitul, Ilinca Butucea, Corina Nițulescu, Adina Elena Cebuc-Lupu, Andrei Marcel Sauca, Victorița Crănicianu, Betty Tereza, și pe toți cei care ne sunt alături, ne-au fost alături, Melissa Gavril, nu vreau să uit pe cineva, Ștefania Noelia, Melania Popescu, Ana Badea, Stoica Iuliana, Gabriela Aldea și toți cei care ne-au fost. Salutări tuturor copiilor și părinților care ne-au urmărit. Salutări și mulțumiri și felicitări. Angela Staicu, ne spune felicitări amândurora. Mulțumim din suflet. Mulțumesc mult de tot și mult succes îți doresc în continuare toate proiectele frumoase. Vineri la ora 15 în piața Mihai Viteazu. 16. La 16 așteptăm, de la 15 la 16 ne montăm standurile. Deci de la 16 începe spectacolul. La ora 16 vă invit și eu să mergeți la mulțumim acel frumos spectacol. Primăriei Craiova și TVR Craiova pentru Partener Media TVR și Primăria pentru Craiova. susținere, pentru deschiderea către proiectele educative pe care le desfășurăm. Felicitări Primăria Craiova, felicitări Liceul Voltaire, felicitări TVR Craiova pentru că este partener media și felicitări nu în ultimul rând, aș putea spune chiar în primul rând, tuturor craiovenilor care și nu numai craiovenilor care s-au raliat la aceste proiecte frumoase, pentru că știu că aveți de fiecare dată și ai de fiecare dată foarte mulți oameni care vin și se implică activ în această zonă din sfera educației și chiar din afara sferei educaționale, dar vor să participe, vor să ajute. Și cred că implicarea este un cuvânt foarte important și stă, ca să zic așa, la baza tuturor lucrurilor frumoase care se întâmplă și un lucru foarte frumos e că implicarea asta e la îndemâna tuturor. Și oricare dintre voi. Un ultim mesaj de mulțumire. Doresc să îmi exprim încântarea pentru că echipa ARPF mi-a fost alături și este în continuare pentru aceste proiecte minunate. Avem un consiliu director în această asociație. Mulțumesc colegilor mei, Adriana Sălceanu, Cristina Durău, Cristi Bălă, care răspund întotdeauna cu entuziasm când apar noi idei de proiecte pentru limba franceză, cultura franceză, pentru francofonie. Foarte frumos. Și urarea cu care a trebuit să încheiem în luna francofoniei, nu? Bonne fête de la francophonie à toutes et à tous. Bonne fête de la francophonie à toutes et à tous. Dacă mai vin odată, sigur, vom vorbi numai în franceză. Da, pentru emisiunea franceză a apăsat, pentru limba română a apăsat asta 1, așa să facem data viitoare. Felicitări Loredana, felicitări tuturor și îți mulțumesc mult pentru că ai acceptat invitația mea, știu că ești foarte prinsă și foarte ocupată și ai acceptat invitația, ți-ai făcut timp să vii și săptămâna asta și nu numai săptămâna asta, luna asta e una foarte solicitantă pentru tine și pentru întregul colectiv Voltaire. E important să împărtășim ceea ce facem.
Așa este. Și să ne facem timp pentru lucrurile frumoase. Vă mulțumesc și vouă, dragi prieteni, că ați fost alături de mine, alături de noi aici live pe Facebook în Sufragerie. Să dea Dumnezeu să ne vedem, să ne auzim de fiecare dată cu bine. Toate cele bune Vă tuturor. așteptăm vineri. Multă sănătate tuturor. Vineri, piața Mihai Viteazu din Craiova. Mergeți acolo pentru că veți vedea lucruri foarte, foarte frumoase. Până la live-ul următor, eu sunt Cătălin Ionuțene. Nu uitați, mai în glumă, mai în serios, eu vă spun întotdeauna adevărul.